Welcome to Boosttown, numele meu Răzvan și astăzi o să vă prezint Macallan Rare Cask Black. De data aceasta, Macallan ne surprinde cu un caracter aparte. După cum puteți observa, Macallan vine cu ceva nou, ne referim la sticlă, e o sticlă neagră, ceea ce ne trimite către notele acestui whisky, niște note misterioase și, atenție, este singurul sortiment de la Macallan cu note de fum. Diferit de alte sortimente, acest sortiment este ținut în niște butoaie ținute într-o parte întunecată a distilăriei, unde sunt atent monitorizate și unde este standardul verificat constant. Vine cu un volum alcoolic de 48%, o sticlă, cum am spus, wow! Ca și note putem întâlni, cum am spus mai devreme, note de fum, ceea ce nu mai întâlnim la alt Macallan, note de lemn, fructe uscate, ghimbir, bușoare citrice, stafide, scorțișoară. Pentru mai multe detalii vă așteptăm pe boosttown.ro și nu uitați să ne dați un follow.